Cred că anul ăsta am plătit un tribut greu ulilor și șoimilor, care sunt din ce în ce mai mulți și sunt o problemă pe care, sincer, nici nu știu cum ar trebui să o abordăm. Principala scuză este că porumbeii noștri din acest an n-au avut calitatea dorită și n-au avut pe final de sezon nici sănătatea dorită. Un sezon în care până la urmă ne-am bucurat de pasiunea noastră, am așteptat porumbei, am trăit emoțiile, uneori am câștigat, alteori nu, dar asta e și frumusețea sportului cu porumbei. Bună ziua, dragi prieteni de la Oradea, este 19 august și sezonul cu maturii s-a terminat și așa cum este frumos și bine am decis să tragem niște concluzii. Ne-am așezat confortabil la sugestia lui Cristi, aici scaun, masă, tot amplasamentul. Pe masă am putut pune două produse care m-au impresionat foarte mult în acest sezon. Așa cum știți, în sezonul 2024 a fost un sezon în care am încercat să concurăm porumbei și am și concurat, nu doar am încercat, fără a folosi medicamente. Ei bine, a fost și bine și rău, dar a fost provocator. În primul rând, ca și rezultate, nu ne putem plânge pentru că aveam un porumbel, din păcate s-a pierdut la o etapă de Paprika, femela 998, o femelă de senzație, care are șanse foarte mari să ocupe locul 1 național palmares general pe baza rezultatelor. De fapt, ăsta este și motivul pentru care am angajat-o la Paprika, tocmai pentru a-i corecta o etapă de 44 de puncte, un loc bun sau punctaje mai mici ar fi făcut-o cu siguranță campioană națională la palmares și probabil și la an. Dar asta este acum istorie. Din păcate, femela nu a mai venit. Cred că anul ăsta am plătit un tribut greu ulilor și șoimilor, care sunt din ce în ce mai mulți și sunt o problemă pe care, sincer, nici nu știu cum ar trebui să o abordăm. Pentru curse de maraton, în schimb, a fost un pic mai greu din două motive. În primul rând, am avut un lot foarte bun de maraton și, în al doilea rând, porumbei în care ne puneam baze. Unul s-a pierdut la primul maraton, iar femela Dresda, așa cum poate ați mai văzut în filmările noastre anterioare, a venit lovită de uliu a doua zi de la primul maraton de 720 de km, 730 de la Carlo Vivari, un maraton extrem de greu, dar Dresda, o femelă în care ne puneam mari speranțe în acest an, a venit lovită, motiv pentru care am și trecut-o în compartimentul de reproducție și în anii care vin vom vedea dacă decizia a fost înțeleaptă sau nu, dar sunt convins că din familia Lagherdei și a lui Golden Glory, acești pui ai lor care am trecut la reproducție nu ne vor dezamăgi. Așadar, sezonul competițional l-am dus, dacă pot să zic așa, cu două produse. Trico Natura, un produs natural de tricomonoză, cu beneficii și asupra căilor respiratorii și asupra coccidiei. Foarte, foarte, foarte bun. Vi recomand cu tot dragul, nu doar pentru că e făcut de noi, dar e un produs excepțional, excepțional. Este clar că în cazuri de boală puternică acționează mai greu, dar eu vă spun că e un produs cu care liniștiți puteți face o cură în iarnă, când vine vremea tratamentelor de iarnă, ceea ce, ca să fim sinceri, este pur și simplu o prostie din punct de vedere științific. Dar ca să vă liniștiți, înainte de împerechere, dacă faceți o cură de 10 zile cu Trico Natura, cu Tricogo pe boabe și cu Magic în apa de băut, acționați extraordinar împotriva tricomonozei, salmonelozei, sănătății intestinale, extraordinar. Magic, la fel, își păstrează numele de produs magic, ca să zic așa. Cred că totuși la cursele lungi este nevoie de timp pentru a crea o sușă de porumbei care să reziste fără niciun medicament. Și mai mult, cred că sistemul de zbor care îl practicăm în foarte multe locuri din România, și vă rog să urmăriți acest lucru, să urmăriți orele la care ajung camioanele noastre cu porumbei pe locul de lansare, generează porumbelor multă oboseală care se transformă în scădere de formă, scădere de imunitate și în boli. Deci cred că avem niște factori conexi aici, factori care se conectează împreună și duc la o sănătate mai slabă a porumbeilor.
Acesta este și motivul pentru care este posibil ca la una sau două din cursele lungi să fie nevoie de intervenții. Un alt lucru pe care l-am observat anul acesta este că concurarea porumbeilor după sistemul clasic sau după programele clasice de zbor care sunt făcute în special viteză de mifon general la începutul sezonului nu este benefică pentru porumbeii de maraton. Dar asta nu este o scuză, bineînțeles. Principala scuză este că porumbeii noștri din acest an n-au avut calitatea dorită și n-au avut pe final de sezon nici sănătatea dorită. De ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că am trimis în Portugalia la Sara Diaz excremente și am luat extrudat farigian din gât și am descoperit un lucru interesant. Candida, o boală de care se pare că scăpăm extrem de greu, și am mai descoperit o tulpină de pasteurella, incredibil, nici nu știam de bacteria asta, motiv pentru care am intervenit acum la toți porumbeii cu amoxivit C, neomicină trebuia să le dau, la asta era rezistentă, n-am găsit decât formă de tablete și porumbeii din spatele meu au fost tratați, absolut toți porumbeii, timp de 5 zile, iar porumbeii de la loturi de reproducție au pui și vor fi tratați pentru 7 zile. De ce am făcut acest lucru? Pentru că m-am consultat cu Sara și mi-a spus că este o bacterie extrem de periculoasă care afectează sistemul reproducător, adică poate să dea infertilitate, mai mult generează probleme respiratorii, nu foarte evidente, pentru că aici este riscul acestor mici bacterii. Deci, vrând nevrând, la începutul sezonului a trebuit să intervin cu un tratament, pentru că am descoperit această bacterie. Bineînțeles că voi continua să trimit la analize și vom vedea cum putem face cel mai bun echilibru între a nu trata absolut deloc, și sunt ferm hotărât ca la reproducție să ajung în cel mai scurt timp să nu mai tratez absolut deloc, și a trata deloc sau foarte puțin la lotul de zbor. Acum, un alt lucru care ne impactează pe zona sănătății sunt introducerile masive de porumbei. Eu anul trecut am introdus, am 34 de perechi la reproducție și am introdus 13, 15, 16 porumbei. Deci din 70 de porumbei, 20% erau absolut noi și probabil că un 40% aveau un an, doi în crescătorie. Porumbeii n-apucă să își dezvolte imunitate și n-apucăm să selectăm pe porumbeii valoroși. Ca și veste bună, în schimb, negrii noștri de Stichelbau performează foarte bine la asta, pentru că mă gândeam la crescătoria de reproducție, în crescătoria Milian Claudiu din Bihor. Chiar impresionat de bine și am avut o etapă cu puii la Paprika. Sâmbătă, pe o căldură de 40 de grade, Claudiu avea 9 din 9 sosiți, frați și nepoți din 0,50, frumoasa noastră femeie de Stichelbau. De ce am făcut paranteza asta? Pentru că există linii care fac față și există linii care merg. Și alea sunt liniile din care trebuie să reproducem. Prea mulți dintre noi, inclusiv eu, prea mulți reproducem din toți porumbeii, din toate încercările și nu ne focusăm pe cei care merg cu adevărat. Cam atât despre acest sezon, cam felul în care s-a desfășurat l-ați văzut. Am luat și în acest an mai multe locuri 1, ne-am bucurat foarte mult de ele. N-am performat însă în cursele lungi absolut deloc. Asta este realitatea. Și plănuim și niște schimbări sau analizez niște schimbări. Mă gândesc foarte serios ca de anul să abordez sistemul natural pentru a putea juca și masculii. Am observat o chestie interesantă în județul nostru, la cursele de maraton și în special la cursele de extrem, performerii sunt jucătorii de natural. Nu mă întrebați de ce, nu mă pricep foarte bine la sistemul natural, dar acest lucru este evident și este posibil ca datorită dificultății curselor acest sistem să se preteze mai bine. Nu sunt încă 100% decis, urmează să facem și niște modificări la crescătorie. Până atunci însă am început zborurile cu puii și am angajat puii la 4 etape cu maturii, 200 de kilometri și vom continua angajarea lor și pregătirea pentru sezonul următor. Până atunci, acesta a fost
24, sezonul cu maturii. Un sezon în care până la urmă ne-am bucurat de pasiunea noastră, am așteptat porumbeie, am trăit emoțiile, uneori am câștigat, alteori nu, dar asta e și frumusețea sportului cu porumbei. Vă salut cu drag de la Oradea!